bine v-am regăsit! Eu sunt Elena și astăzi vom pregăti împreună macarons, un desert fin și delicat, iubit de toată lumea. Cele pe care le pregătesc eu astăzi sunt cu cremă fină de ciocolată și dacă urmați sfaturile pe care vi le dau de-a lungul acestui video, veți avea la sfârșit un rezultat de excepție. Rămâneți cu mine să vedeți cum le-am pregătit! Pentru rețeta de astăzi voi folosi 95 de grame făină de migdale, 85 de grame de zahăr pudră, 80 de grame de albuș, 75 de grame de zahăr tos și un praf de sare. Să trecem la treabă! Indiferent de unde cumpărați făina de migdale și cât de mult scrie pe ambalaj că este de fină, este bine să o dați la robot. Eu am dat-o deja o dată, acum am combinat-o aici cu zahărul pudră și mai dau câteva pulsații. După ce am dat-o la robot, o voi da prin sită de câteva ori. Făina de migdale este foarte importantă dacă vreți să aveți macaroni reușiți. Cu cât este mai fină și cernută de mai multe ori, cu atât fursecurile vor fi o reușită. Dacă considerați că nu aveți timp să cerneți acest amestec de cel puțin 2-3 ori, mai bine nu încercați să faceți macarons, pentru că nu vor ieși. În momentul când cerneți, dacă aveți făină care nu trece de sită și vă recomand să folosiți o sită cât mai deasă, pe aceasta o dați deoparte și o dați din nou la râșniță, la robot. Nu încercați să o apăsați pentru că va elibera uleiul și va strica compoziția. Eu o voi da pe aceasta din nou la robot și o voi cerne din nou. În prima serie mi-au rămas 40 de grame de făină cu zahăr amestec. Evident, tot zahărul a trecut. Am completat cu alte 40 de grame date prin sită și le voi cerne din nou. Veți vedea că este posibil să rămână de fiecare dată. Este un procedeu pe care neapărat trebuie să-l faceți dacă vreți să aveți reușită. Insist foarte mult pe acest lucru. De aceea o și cernem de mai multe ori, pentru că aici să avem un amestec foarte, foarte fin. Gramajele sunt iarăși foarte importante. 2 grame, 3 grame. În plus pot strica preparatul. Vă rog să folosiți exact cantitățile pe care vi le-am spus. Tot a mai rămas foarte puțin în sită, de aceea v-am spus folosiți o sită cât mai micuță. Voi completa și cu aceste grame și voi merge mai departe. Eu personal am cernut acest amestec de 4 ori, am repus pe cântar, trebuie să am exact 180 de grame. Cam așa arată la final. Acum voi trece la albușuri. Într-un castron foarte bine degresat, voi pune albușurile, un praf de sare și voi începe să le bat spumă. Albușurile le-am separat de gălbenușuri, cam cu 2-3 ore înainte să mă apuc să fac aceste fursecuri. În momentul în care albușurile au început să se formeze, încep să adaug zahărul în ploaie, puțin câte puțin, și să-l încorporez până voi obține o bezea foarte, foarte tare. Am terminat de încorporat zahărul, încă nu este bezeaua suficient de tare, însă este momentul să adaug colorant. Le puteți face cu absolut orice culoare vreți. Recomand să folosiți colorant fie gel, fie pudră. Dacă folosiți pudră, atunci îl veți amesteca cu zahărul pudră și cu făina de migdale. Voi mixa un pic, să vedem, alegeți culoarea în funcție de preferință. Îmi place un galben foarte frumos. Voi mixa până când voi obține acele vârfuri tari de bezea. O bezea foarte, foarte fermă. Este foarte important. Cam după 12 minute, la mixerul manual, așa arată compoziția. Are vârfurile tari. Acum voi incorpora în 2-3 tranșe făina de migdale și zahărul pudră.
Procedeul pe care îl fac acum se numește macaronaj. De acesta depinde la fel de mult cum vor ieși fursecurile noastre. Îl voi pune în 3-4 tranșe și voi începe să amestec cu paleta, eliminând astfel bulele de aer. Voi veni dinspre centru, către pereții bolului, mă voi regrupa în centru, iarăși voi întinde totul pe pereți. Cu aceste mișcări circulare voi îngloba totul până când compoziția mea va deveni ca o lavă curgătoare. După cum vedeți, mai dau o dată la sită. La început, această compoziție o să vi se pară tare, dar pe măsură ce o lucrați, ea se va lăsa. Aici nu avem nevoie de aerul pe care ne-l dorim atunci când facem checuri și batem albușurile. Aerul, în cazul de față, este inamicul numărul 1 al fursecurilor de macarons. Deja văd aici bule foarte mari de aer care se sparg. Trecut tot de această dată. Fiecare gram contează, nu uitați. După câteva minute, aproximativ 4-5 de mestecat, compoziția mea deja și-a schimbat textura, deja începe să curgă, însă nu este încă exact așa cum îmi doresc. Este foarte, foarte aproape. Probabil cam un minut mai am de făcut aici. Compoziția mea este gata acum. O transfer într-un poș și voi face acele forme rotunde specifice fursecurilor de macarons. Curge frumos. Aceasta este consistența pe care o doriți. Eu voi folosi sub hârtia de copt un șablon pentru macarons, dar dacă sunteți destul de siguri pe mâna voastră, puteți să le faceți și direct pe hârtia de copt. Duiul pe care îl folosesc este mărimea 10. Voi respecta acum acest cerculeț de la mijloc și cu poșul ținut drept îl voi umple. El se va mai lăsa un pic. Bineînțeles, dacă vă plac mai mari, puteți face mai mari. Însă ai mei se vor lăsa și vor ajunge la mărimea cercului mare. După ce i-am terminat de format, voi bate tava de câteva ori de blat. În acest fel, orice bule de aer se vor lăsa. Dacă mai observați pe suprafața lor bule, puteți veni și cu o scobitoare să le eliminați. După ce am terminat de scos toate bulele de aer, le voi lăsa la odihnit undeva între 45 de minute până la o oră, până când vor crea o peliculă deasupra lor. În momentul în care voi atinge cu degetul, acesta nu se va mai lipi de compoziție. Pentru a umple fursecurile, voi pregăti o cremă de ciocolată. O să am nevoie de 150 de grame de ciocolată cu lapte și 100 de grame de frișcă lichidă, din aceea pentru gătit. Cât timp mă voi ocupa de ciocolată, pun frișca la încălzit până când ajunge la punctul de fierbere.
pur și simplu tai ciocolata fâșii subțiri pentru a se topi mai repede. În momentul când frișca ajunge la acel punct de fierbere, o voi pune peste ciocolată și o las așa pentru 2 minute să se odihnească, apoi o amestec. După cum vedeți, s-a topit foarte frumos ciocolata, omogenizez bine și voi lăsa să se răcească. Odată ce s-a răcit complet, o voi da la congelator pentru o oră jumătate, 2, să se întărească. Dacă aveți mai mult timp la dispoziție, puteți să o lăsați peste noapte la frigider. Fursecurile mele au stat la odihnit o oră, acum în momentul în care le ating, nu mai sunt lipicioase. Am preîncălzit cuptorul la 150 de grade și le voi lăsa acolo pentru 17 minute. Fursecurile mele macarons stau în cuptor de 9 minute, au început deja să crească frumos, le voi mai lăsa până la timpul pe care vi l-am spus, de 17 minute. După 17 minute am închis cuptorul, am întredeschis ușa și le voi lăsa acolo pentru 2 minute. Apoi le voi scoate afară și le las până se răcesc complet pe tavă. Fursecurile mele sunt gata, s-au răcit complet, le-am deslipit foarte ușor de pe foaie, au acest picioruș specific macarons, au crescut foarte frumos. Între timp am făcut și o tură pe albastru și acestea au ieșit foarte bine. Acum trebuie doar să le umplu. Crema mea a stat la congelator până acum, 2 ore. O voi mixa un pic cu mixerul, o voi pune în poș și voi umple macarons. După ce a stat la congelator, crema este tare. O voi mixa un pic până devine cremoasă, 2-3 minute. Arată super, super delicios. Voi umple acum macarons. Folosesc același dui pe care l-am folosit și atunci când am format prăjiturelele. Continui în acest mod până le termin pe toate de umplut. Mie mi-au ieșit dintr-o porție câte 46 de fursecuri, 23 de macarons compleți, 23 pe galben, 23 pe albastru. Bineînțeles că puteți folosi orice tip de cremă doriți. Eu astăzi am ales să folosesc din aceasta de ciocolată, însă de multe ori fac cremă cu zmeură, cu fructe de pădure, cu căpșuni. Dacă urmați sfaturile pe care le-am dat de-a lungul videoului, veți reuși să faceți macaroni foarte, foarte buni. Sunt ușor de făcut, dar trebuie un pic de răbdare și un pic de delicatețe. Voi mai reveni și cu alte tipuri de cremă pe care le folosesc. Sper să încercați această rețetă. Prăjiturelele acestea sunt super, super delicioase. După ce sunt gata, trebuie lăsate la rece, într-o cutie închisă, pentru minim 2-3 ore. În acest fel, cojile de macaron se vor muia un pic de la cremă și vor fi absolut perfecți de savurat. Vă doresc poftă bună! Dacă v-a plăcut această rețetă, vă recomand să încercați și rețeta mea de tiramisu, un desert foarte delicios.